Salutare lume! Astăzi am primit la reparat această combină. Defectele ei au fost că nu se vedea display-ul, nu funcționa butonul de volum și una din casete nu funcționa, deci când dădeam play, dădea să se învârte și să oprea înapoi și tot așa. Asta funcționa numai că avea clapeta asta ruptă, dată jos și o trebuie să lipesc aici înapoi. Și am pus-o. Da, acum să vă arăt ce am schimbat aici. Deci problema display-ului a fost că avea o rezistență arsă, o rezistență de 4,7 ohmi. Așa, aici la casete a avut un buton care nu făcea contact, care era șiclit, o trebuie să-l scot, să-l disfac, să-l cură și să-l pun înapoi. Aici la CD-ul a avut problemă că nu vedea CD-ul, o trebuie să curăț laserul de praf. Și acum merge, citește toate CD-urile, doar track-uri fără MP3. Și am mai curățat o leacă aici pe placă toate contactele astea, care le vedeți voi, cu perea și cu alcool izopropil, din cauza că în momentul când apăsam pe un buton făcea altceva în loc să dea play, așa că am curățat și acum merge bine. Aici sunt funcțiile ei, vedeți și aici toate funcțiile. Acum am să dau play. Da. You must have broke your body long when the voice used to say you bury the dog. Ia o leacă să caut postul, nici măcar nu are cablu de antenă. Am spune o leacă mâna să văd dacă găsești ceva. Se pare că nu funcționează. Am să dau înapoi pe tape, play. Da, deci cam asta e filmulețul, cam asta am făcut la combina asta, vedeți?
Și aici din spate, uitați ce are ea. Uitați aici boxele, intrările. Aici vedeți și modelul de combină. Așa, aici porturile. Da. Transformatorul care e mărișor, aș zice eu. Așa. Da. Da. Cam asta e, bine. Salut!